De fiecare dată când deschidem o pagină de rezervări de zboruri, ne confruntăm cu aceeași dilemă. Sute de opțiuni, zeci de companii aeriene, prețuri care merg de la cele fără însemnătate până la cele prohibitive. Cum să alegem? Majoritatea călătorilor se uită doar la preț și apoi se lamentează când descoperă că biletul nu includea bagaj, că mâncarea era inexistentă sau că scaunul părea proiectat pentru un contorsionist. Dar de asemenea sunt aceia care plătesc în plus pentru o companie aeriană de pavilion, gândind că asta garantează o experiență superioară și uneori primesc o decepție. În această lume complexă există un grup select de companii aeriene care au găsit echilibrul perfect, prețuri rezonabile și o experiență de călătorie demnă, comodă și fiabilă. Astăzi vom dezvălui cele 15 mai bune companii aeriene din lume în relație calitate-preț pentru acest 2026. Să începem! Locul 15, JetBlue Airways. Începem lista noastră în Statele Unite, o țară unde calitatea serviciului aerian obișnuiește să strălucească prin absență. În mijlocul unui peisaj dominat de companii aeriene care taxează pentru tot și oferă minimul, JetBlue se evidențiază ca un far în întuneric. Fondată în 1998, această companie aeriană cu sediul în New York și-a propus de la început să ofere ceva diferit, un serviciu de calitate la prețuri accesibile. Și a reușit-o. JetBlue este cunoscută pentru mai multe detalii care fac diferența. Primul sunt scaunele sale de piele, un standard în toată flota sa care oferă o comoditate superioară celei a tapițeriilor de pânză ale concurenței. Al doilea este divertismentul la bord gratuit. Fiecare scaun are un ecran individual cu televiziune în direct, filme, seriale și muzică, ceva ce, în alte companii aeriene americane, este cu plată sau direct nu există. Al treilea și, poate cel mai important, este Wi-Fi gratuit în toate zborurile sale. Viteza nu este pentru a face apeluri video, dar da pentru a consulta poșta, rețelele sociale sau a naviga pe internet fără a plăti un cent. Problema lui JetBlue este că rețeaua sa este în principal domestică, cu unele zboruri spre Caraibe, Mexic și America Latină. Pentru rute transatlantice, abia dacă au prezență, deși au anunțat intenții de a se extinde. Vârsta medie a flotei sale, compusă din Airbus A320 și A321, este acceptabilă, fiind în jur de 8 ani. Prețurile sunt competitive, deși nu întotdeauna cele mai joase, dar când aduni tot ceea ce includ, relația calitate-preț este dificil de depășit pe piața americană. De aceea JetBlue merită locul 15 de pe lista noastră. Locul 14, AirAsia X. Dacă există o companie aeriană care a democratizat călătoriile de lungă distanță în sud-estul asiatic, aceea este AirAsia X. Versiunea de lung parcurs a faimoasei low-cost malaysiene a reușit ceva ce părea imposibil acum un deceniu: să ofere zboruri de mai mult de 6 ore la prețuri de râs. A conecta Kuala Lumpur cu Tokyo, Seul, Sydney sau Auckland pentru mai puțin de 200 euro dus și întors este posibil datorită lor. Și asta într-o lume unde prețurile combustibilului nu încetează să urce, este aproape un miracol. Desigur, trebuie să se știe la ce se merge când se zboară cu AirAsia X. Modelul este cel al unei low-cost pură și dură. Spațiul între scaune este fix, minimul legal pentru ca să încapă o persoană de statură medie. Mâncarea nu este inclusă, trebuie plătită separat și nici nu este ieftină. Bagajul facturat costă extra și a alege scaunul de asemenea. Dacă călătorești ușor și doar vrei să ajungi la destinația ta fără mai multe pretenții, AirAsia X este o opțiune imbatabilă. AirAsia X nu este pentru toți. Dacă ești o persoană înaltă, dacă călătorești cu mult bagaj sau dacă aștepți un serviciu de lux, probabil nu este compania ta aeriană. Dar dacă ceea ce cauți este să ajungi la destinația ta cheltuind minimul și ești dispus să renunți la anumite luxuri, AirAsia X este una dintre cele mai bune opțiuni ale planetei. De aceea este pe locul 14. Locul 13, Norwegian Air Shuttle. Norwegian a avut o viață complicată, demnă de un roman. A ajuns să fie marea speranță a low-costurilor europene, compania aeriană care ar fi provocat pe cele mari pe rutele transatlantice cu bilete de 100 euro către New York. S-a extins de formă necontrolată, a acumulat o datorie astronomică și când a venit pandemia, a fost la marginea dispariției.
dar după un proces de restructurare profund, Norwegian a reînviat din cenușa sa cu o strategie mai rațională și o propunere de valoare foarte clară, zboruri ieftine în interiorul Europei cu avioane noi și un serviciu demn. Astăzi, Norwegian se concentrează pe piața sa nordică și pe rutele europene cele mai cerute. Flota sa compusă din Boeing 730 și 780 și 7 este dintre cele mai moderne de pe continent, cu o vârstă medie care abia depășește 5 ani. Acest lucru se observă în comoditatea scaunelor, în liniștea cabinei și în eficiența zborurilor. Avioanele noi consumă mai puțin, poluează mai puțin și oferă o experiență mai plăcută. Divertismentul la bord este gratuit în toate zborurile, cu o aplicație care permite accesarea de filme și seriale de pe propriul tău dispozitiv. Wi-Fi-ul de asemenea este gratuit, deși cu limitări de viteză. Scaunele, fără a fi spațioase, sunt acceptabile pentru zboruri de scurt și mediu parcurs. Și echipajul tânăr și dinamic reflectă acel spirit scandinav de eficiență fără exagerări. Norwegian a învățat din greșelile sale. Deja nu mai crește pentru a crește, ci o face de manieră sustenabilă, deschizând rute doar unde există cerere reală. Prețurile sale sunt competitive, special dacă rezervi cu anticipație, și serviciul său, fără a fi luxos, îndeplinește cu prisosință așteptările celui care caută un low cost de calitate. De aceea Norwegian se întoarce să fie în această listă pe locul 13. Locul 12, WestJet. Canada este o țară imensă, a doua cea mai mare din lume după suprafață, și a zbura în interiorul ei poate fi prohibitiv de scump, distanțele sunt enorme, populația este puțină și aeroporturile sunt departe unele de altele. În acel context, WestJet a sosit în 1996 pentru a schimba regulile jocului. Fondată ca o low cost în stilul american, a tot evoluat spre un model mixt care combină tarife joase cu servicii incluse, care o diferențiază de concurență. WestJet oferă o experiență solidă pe rute domestice și spre destinații însorite precum Mexic, Caraibe și Statele Unite. Flota sa, în principal Boeing 737, este în stare bună, cu o vârstă medie care este în jur de 7 ani. Echipajul este cunoscut pentru amabilitatea sa, ceva ce canadienii valorizează și călătorii internaționale apreciază. Programul său de fidelizare, deși nu este cel mai bun din lume, permite acumularea de puncte care se pot schimba pentru zboruri și îmbunătățiri. Cel mai bun lucru la WestJet este că include bagaj de mână fără cost adițional, ceva ce nu toate low costurile fac și care în Canada, unde lumea obișnuiește să călătorească cu paltoane și haine groase, este special de important. WestJet nu este o companie aeriană de lux, nici nu pretinde să fie. Este o companie aeriană practică, eficientă și fiabilă, care îndeplinește ce promite la un preț rezonabil. Pentru a călători în interiorul Canadei sau spre destinațiile de soare ale canadienilor, este dificil de găsit o opțiune mai bună. De aceea merită locul 12. Locul 11, Copa Airlines. Copa Airlines este puntea care conectează Americile. Hub-ul său în Panama, aeroportul internațional Tocumen, este unul dintre cele mai eficiente de pe continent, proiectat specific pentru a facilita conexiunile între America de Nord și America de Sud. Cu o flotă majoritară de Boeing 737, Copa a construit o rețea care permite zborul din orice oraș important de pe continent către aproape oricare altul, cu o singură escală în Panama. Și acea escală obișnuiește să fie rapidă, comodă și fără complicații. Propunerea Copa este simplă, dar efectivă. Avioane moderne, punctualitate aproape elvețiană și un serviciu corect. Flota sa are o vârstă medie joasă, în jurul celor 6 ani, și mentenanța este riguroasă, așa cum corespunde unei companii aeriene care vrea să își mențină reputația. 737-le de la Copa sunt configurate cu scaune de piele, comode pentru zboruri de până la 5 sau 6 ore și au divertisment la bord individual în majoritatea avioanelor. Copa nu este compania aeriană cea mai ieftină pe toate rutele, dar echilibrul între preț, serviciu și fiabilitate este dificil de depășit. De aceea călătorii frecvenți o aleg o dată și încă o dată și de aceea este pe locul 11 de pe lista noastră. Locul 10, Aeromexico. Aeromexico a trecut prin momente dificile în ultimii ani. Pandemia a dus-o să se adăpostească sub capitolul 11 al legii falimentului americane în 2020,
un proces din care a ieșit în 2020 și 2 cu o structură mai ușoară și o datorie restructurată. De atunci, compania aeriană de pavilion mexicană a lucrat din greu pentru a recupera încrederea călătorilor, iar rezultatele încep să se observe. Astăzi, Aeromexico este o companie aeriană modernă, cu o flotă de Boeing 730 și 7 pentru rute domestice și de scurt parcurs, și Boeing 780 și 7 pentru rute de lungă distanță. 780 și 7 Dreamliner sunt avioane excepționale, silențioase, eficiente și comode, cu o presiune de cabină mai joasă care reduce oboseala în zboruri lungi. Aeromexico le utilizează pe rute spre Europa și Asia, oferind o experiență foarte competitivă față de alte companii aeriene. Aeromexico, de asemenea, a îmbunătățit punctualitatea sa și manipularea bagajelor, 2 dintre punctele slabe în trecut. Programul său de fidelizare, Club Premier, este unul dintre cele mai valorizate din regiune, cu alianțe care permit acumularea de mile în sute de magazine. Și prețurile sale, deși nu sunt cele mai joase, sunt competitive, special dacă se rezervă cu anticipație. Pentru toate acestea, Aeromexico merită locul 10. Locul 9. Turkish Airlines. Turkish Airlines este una dintre companiile aeriene care cel mai mult a crescut în ultima decadă și nu este întâmplător. Hub-ul său în Istanbul, noul aeroport din Istanbul, este una dintre infrastructurile aeroportuare cele mai impresionante din lume, proiectată pentru a gestiona sute de mii de pasageri pe zi, cu eficiență. De acolo, Turkish zboară spre mai multe țări decât oricare altă companie aeriană de pe planetă, acoperind Europa, Asia, Africa și America cu o rețea de rute invidiabilă. Propunerea Turkish este simplă: zboruri spre aproape orice parte la prețuri rezonabile, cu o calitate de serviciu înaltă. În Turkish, chiar și în clasa turist, mâncarea este dintre cele mai bune din cer, inspirată din bucătăria turcească, cu opțiuni variate și gustoase și servită cu o prezentare îngrijită. Divertismentul la bord este complet, cu ecrane individuale în majoritatea avioanelor, o amplă selecție de filme și seriale și jocuri pentru toate vârstele. Echipajul tânăr și atent se străduiește să facă plăcută călătoria și engleza este limba comună, ceea ce facilitează comunicarea. Turkish nu este compania aeriană cea mai ieftină pe toate rutele. De fapt, în unele poate fi mai scumpă decât concurența directă, dar relația calitate-preț este excelentă pentru că ceea ce primești în schimbul banilor tăi este mult peste medie. Mai mult, programul său de fidelizare, Miles și Smiles, este generos și permite acumularea de mile cu ușurință. Dacă cauți să explorezi destinații exotice sau să conectezi cu locuri unde alte companii aeriene nu ajung, Turkish este o opțiune de avut foarte mult în vedere. De aceea este pe locul 9. Locul 8, Icelandair. Aceasta este o companie aeriană cu un model de afacere unic și fascinant. Icelandair profită de locația sa geografică în mijlocul Atlanticului de Nord pentru a oferi ceva ce nicio altă companie aeriană nu poate egala: escale gratuite în Islanda. Dacă zbori din Europa spre Statele Unite sau Canada cu Icelandair, poți face o oprire de până la 7 zile în Reykjavik, fără a plăti un cent în plus pentru bilet. Este o formă de a cunoaște una dintre țările cele mai spectaculoase ale planetei fără cost adițional. Și asta prin sine însăși deja este un argument cu greutate. Dar pe lângă acel avantaj, Icelandair oferă un serviciu solid și fiabil. Flota sa, compusă majoritar din Boeing 750 și 7 și 730 și 7 MAX, este modernă și este bine întreținută. 750 și 7-le, deși sunt avioane veterane, au fost actualizate cu noi interioare și sisteme de divertisment. 730 și 7 MAX sunt mai eficiente și mai silențioase. Divertismentul la bord este gratuit, cu ecrane individuale în majoritatea avioanelor și o selecție de filme și seriale acceptabilă. Mâncarea, deși nu este spectaculoasă, este corectă pentru durata zborurilor. Icelandair nu este o companie aeriană de lux. Nu vei găsi apartamente private, nici șampanie franceză. Dar dacă cauți o formă accesibilă și fiabilă de a traversa Atlanticul, cu oportunitatea de a explora o țară incredibilă pe drum, Icelandair este dificil de depășit. De aceea merită locul 8 în lista noastră. Locul 7, Azul Linhas Aéreas.
Brazilia este o țară continentală cu dimensiuni de continent și o geografie care face din avion mijlocul de transport cel mai practic pentru lungi distanțe. Pe acea piață, Azul a reușit ceva extraordinar: să se transforme în compania aeriană preferată a brazilienilor datorită unei combinații de prețuri accesibile și un serviciu care îndrăgostește. Azul a fost fondată în 2008 de David Neleman, același antreprenor care a creat JetBlue în Statele Unite. Și se observă, compania aeriană a moștenit acea filosofie de a pune clientul în centru, dar adaptând-o pieței braziliene. Flota sa este variată, cu avioane Embraer pentru rute regionale și Airbus A330 pentru zboruri internaționale, toate acestea cu o vârstă medie joasă și o mentenanță impecabilă. Ceea ce face specială pe Azul este atenția la detaliu. Pe pământ oferă un serviciu de facturare agil și săli VIP în principalele aeroporturi. În aer, divertismentul la bord este gratuit, cu ecrane individuale în majoritatea avioanelor și o selecție de filme și seriale în portugheză și engleză. Mâncarea, deși nu este gourmet, este abundentă și de bună calitate și în zboruri lungi include opțiuni calde. Echipajul este cunoscut pentru simpatia sa, ceva ce brazilienii valorizează și călătorii internaționale apreciază. În plus, Azul are unul dintre programele de fidelizare cele mai generoase din America Latină, cu Tudo Azul, care permite acumularea de puncte nu doar zburând, ci de asemenea în cumpărături cotidiene. Prețurile sunt competitive, special pe piața domestică, unde concurează cu Gol și Latam. Pentru toate acestea, Azul merită locul 7 de pe lista noastră. Locul 6, Eva Air. Eva Air este una dintre acele companii aeriene pe care călătorii frecvenți o cunosc bine, dar care rareori apare în titluri. Fondată în 1989, face parte din conglomeratul Evergreen, unul dintre giganții transportului maritim mondial, și a moștenit de la matca sa o obsesie pentru eficiență și calitate care o situează printre cele mai bune din lume. EVA Air operează o flotă modernă de Airbus și Boeing, cu o vârstă medie care este în jur de 6 ani. Avioanele sale sunt configurate cu scaune comode, chiar și în clasa turist, și divertismentul la bord este dintre cele mai bune de pe piață, cu ecrane mari și o amplă selecție de filme. Dar ceea ce cu adevărat distinge pe EVA Air este serviciul său. Echipajul este faimos pentru amabilitatea sa și atenția sa la detaliu, moștenite din tradiția de ospitalitate asiatică. În clasa turist oferă pături, perne și kituri de comoditate în zboruri lungi, ceva ce nu toate companiile aeriene fac. În clasa premium, Eva Air a primit premii internaționale pentru scaunele sale tip pat și serviciul său de mâncare, care include meniuri proiectate de chefi de renume. Dar chiar și în turist, relația calitate-preț este excelentă, special pe rute spre Statele Unite și Europa, unde prețurile obișnuiesc să fie competitive. Eva Air nu este compania aeriană cea mai ieftină, dar ceea ce oferă pentru ceea ce plătești o situează pe locul 6. Locul 5, Air Transat. Air Transat este compania aeriană de vacanțe prin excelență a Canadei. Fondată în 1986, s-a specializat în zboruri charter și de cost scăzut spre destinații de soare, dar cu o calitate care o diferențiază de alte companii aeriene de vacanță. Modelul său este simplu: a oferi zboruri transatlantice la prețuri accesibile, fără a renunța la un serviciu demn. Flota de la Air Transat este compusă în principal din Airbus A330, cu o vârstă medie care este în jur de 10 ani. Nu sunt avioanele cele mai noi din cer, dar sunt bine întreținute și configurate cu scaune comode pentru zboruri lungi. Divertismentul la bord este gratuit, cu ecrane individuale și o selecție de filme și seriale acceptabilă. Mâncarea este inclusă în prețul biletului, ceva ce nu toate companiile aeriene din categoria sa oferă și este de calitate acceptabilă. Cel mai bun lucru la Air Transat este serviciul său pe pământ. Includ bagaj facturat în toate tarifele, ceva tot mai rar în companiile aeriene low cost. Și punctualitatea sa este bună, în interiorul mediei sectorului. Prețurile sunt foarte competitive, special pe rute spre Europa din orașe canadiene precum Toronto, Montreal sau Vancouver. Dacă cauți o formă accesibilă de a traversa Atlanticul, fără a simți că mergi într-un autobuz cu aripi, Air Transat este o opțiune excelentă. De aceea este pe locul 5. Locul 4. Cathay Pacific.
Cathay Pacific este una dintre companiile aeriene cele mai respectate din lume și nu este întâmplător. Fondată în 1946, și-a construit reputația pe decade de serviciu consistent, punctualitate și siguranță. Dar în plus, în ultimii ani a făcut un efort pentru a ajusta prețurile sale pentru a concura cu companiile aeriene din Golf și low-costurile asiatice, iar rezultatul este o relație calitate-preț dificil de depășit. Cathay operează o flotă modernă de Airbus și Boeing, cu o vârstă medie joasă și o mentenanță impecabilă. Avioanele sale sunt configurate cu scaune comode chiar și în clasa turist și divertismentul la bord este dintre cele mai bune de pe piață, cu ecrane mari și o amplă selecție de filme în mai multe limbi. Mâncarea este de calitate, cu opțiuni asiatice și occidentale, și echipajul este profesional și atent în cea mai bună tradiție a ospitalității din Hong Kong. Ceea ce face specială pe Cathay Pacific este rețeaua sa de rute. Hub-ul său în Hong Kong este o poartă de intrare în Asia, cu conexiuni spre zeci de destinații în China, Japonia, Coreea, sud-estul asiatic și mai departe. Și prețurile sale, deși nu sunt cele mai joase, sunt competitive, special dacă se rezervă cu anticipație. În clasa turist, Cathay oferă o experiență superioară celei a multor companii aeriene de pavilion europene la prețuri similare sau chiar mai joase. De aceea merită locul 4. Locul 3, Singapore Airlines. Singapore Airlines este cunoscută ca regina cerului pentru luxul său și serviciul său. Dar ceea ce mulți nu știu este că de asemenea poate fi o opțiune accesibilă dacă se alege bine momentul și ruta. Compania aeriană a orașului stat a știut să fragmenteze oferta sa, cu tarife promoționale care o fac accesibilă călătorilor cu buget ajustat, fără a renunța la esența sa. Singapore Airlines are una dintre flotele cele mai moderne din lume, cu o vârstă medie inferioară celor 6 ani. Avioanele sale, în principal Airbus A350 și Boeing 787, sunt echipate cu ultimul răcnet în tehnologie și confort. Scaunele de clasa turist sunt dintre cele mai comode de pe piață, cu un spațiu generos și un design ergonomic. Divertismentul la bord cu sistemul Chris World este legendar, cu mii de opțiuni de filme, seriale, muzică și jocuri. Mâncarea este un altul dintre punctele sale forte. Chiar și în clasa turist, opțiunile sunt variate și gustoase, cu influențe din bucătăria asiatică și occidentală. Echipajul este faimos pentru amabilitatea și profesionalismul său, format în cea mai bună tradiție de ospitalitate din Singapore. Și punctualitatea este aproape perfectă, așa cum corespunde unei companii aeriene care vrea să își mențină reputația. Singapore Airlines nu este ieftină pe toate rutele, dar dacă cauți bine, poți găsi tarife foarte competitive pe rute spre Japonia, Coreea sau Australia. Și când o faci, experiența pe care o primești este mult peste ceea ce plătești. De aceea este pe locul 3 din lista noastră. Locul 2. Emirates. Emirates este sinonim cu luxul, cu excesul, cu acea strălucire caracteristică Dubaiului, dar de asemenea este o companie aeriană care poate fi surprinzător de accesibilă dacă se alege bine ruta și epoca. Modelul său de afaceri, bazat pe un hub gigantic în Dubai, îi permite să ofere prețuri competitive pe rute care conectează Europa cu Asia, Africa sau Australia, profitând de economiile de scară. Flota de la Emirates este cea mai mare din lume în Airbus A380 și Boeing 777, cu o vârstă medie joasă și o mentenanță impecabilă. În clasa turist, scaunele sunt comode, cu un spațiu generos și ecrane individuale gigante cu sute de canale de divertisment. Mâncarea este abundentă și de calitate, cu opțiuni variate și serviciu de băuturi continuu. Echipajul multicultural și profesional se străduiește să facă plăcută călătoria. Cel mai bun lucru la Emirates este rețeaua sa de rute. Din Dubai, zboară spre mai mult de 150 de destinații pe toate continentele, ceea ce permite conexiuni rapide și comode. Și programul său de fidelizare, Skywards, este generos, permițând acumularea de mile care se pot schimba pentru zboruri și îmbunătățiri. Prețurile de la Emirates sunt competitive, special pe rute de lungă distanță, unde concurează cu companii aeriene europene și asiatice. Pentru toate acestea, Emirates merită locul 2. Locul 1, Qatar Airways. Ajungem la numărul 1, cea mai bună companie aeriană din lume în relație calitate-preț pentru acest 2026 este Qatar Airways. Da, aceeași care a fost numită cea mai bună companie aeriană din lume de Skytrax în multiple ocazii.
Și este așa, nu doar pentru luxul său, ci pentru că a reușit să ofere acel lux la prețuri care în multe rute sunt surprinzător de accesibile. Qatar Airways are o flotă extrem de modernă, cu o vârstă medie de aproximativ 5 ani, una dintre cele mai tinere de pe planetă. Avioanele sale, în principal Airbus A350 și Boeing 787, sunt echipate cu ultimul răcnet în tehnologie și confort. În clasa turist, scaunele sunt spațioase, cu un design ergonomic și ecrane individuale de înaltă definiție. Divertismentul la bord, cu sistemul Oryx One, are mii de opțiuni de filme, seriale, muzică și jocuri. Mâncarea este excepțională. Chiar și în clasa turist, opțiunile sunt variate și gustoase, cu influențe din bucătăria arabă și internațională. Echipajul este faimos pentru profesionalismul și amabilitatea sa, format în cele mai bune standarde de ospitalitate, și punctualitatea este aproape perfectă, așa cum corespunde unei companii aeriene care vrea să își mențină reputația. Dar ceea ce cu adevărat distinge pe Qatar Airways este politica sa de prețuri. Pe rute precum Europa-Asia sau Europa-Africa, tarifele sale obișnuiesc să fie foarte competitive, deseori mai joase decât cele ale companiilor aeriene europene cu serviciu mai prost. Și ceea ce primești în schimb este o experiență de primă clasă, chiar și în turist. Qatar Airways a demonstrat că se poate zbura bine fără a plăti o avere și de aceea este pentru noi cea mai bună companie aeriană din lume în relație calitate-preț. Până aici, cele 15 mai bune companii aeriene din lume în relație calitate-preț pentru acest 2026. Toate au ceva în comun. Când cobori din avion, simți că banii tăi au fost bine investiți.